strălucit ne-ai tuturor, ca o nouă stea când s-au descoperit sfintele tale moaște. Părinte, iar cu strălucirea minunilor tale luminezi întreaga lume prin mila și smerenia ta. Plinește cererile celor care se apropie cu credință și care strigă ție. Bucură-te, Sfinte Părinte, Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte, Efrem, de-a pururi fericite. Ca un înger nemai văzut ai fost trimis din cer și ne-a arătat nou harul preasfântului Duh, cu care-i mânghii pe toți credincioșii sfinte mucenice Efrem. Pentru aceasta prea fericite numim și strigăm ție. Bucură-te că ce odinioară lupta cea bună ai purtat, bucură-te că ce acum tu strălucești prea luminat, bucură-te ce la ce ne dăruiești nouă veselie, bucură-te că își pricinuiești în ceruri bucurie. Bucură-te, stea cu totul nou a Bisericii lui Hristos Dumnezeu, bucură-te, Samie, cu două tăișuri împotriva nebuniei celui rău, bucură-te că-și tuturor de-ai făcut pilde de sfântă nevoință, bucură-te că cenale tale lupte ai dobândit cu nu nebiruință, bucură-te, întărirea cea nouă a credinței, bucură-te, rana și surparea necredinței, bucură-te că ești putere dăruită celor credincioși, bucură-te că preschimbi inimile celor necredincioși, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Viața ta sfântă și sfârșitul prea fericit au fost neștiute de oameni, dar prin descoperirea sfintelor tale moaște, Părinte Efrem, te-ai făcut cunoscut până la marginile pământului, îndemnându-i pe toți să laude dumnezeiasca economie, să cânte prea sfintei trăim. Aleluia! Dobândind noi cunoștința dumnezeiască a vieții tale întru Domnul, din arătarea sfintelor tale o seminte, lăudăm pe Cel care te-a prea slăvit prin mulțime mare de minuni prea fericite Efrem. Prin ele tu dăruiești mângâiere celor care scântă cu milință. Bucură-te că lui Hristos Dumnezeu e slujitor, bucură-te că a luminii nematerialnice ești văzător. Bucură-te, următor, plin de sârg al nevoinței pusnicești, bucură-te, fierbinte, răvnitor al luptelor mucenicești, bucură-te, vas preacurat, ce ai primit dumnezeiasca insuflare, bucură-te, floare sfântă, răspândind tainic al miresmare, bucură-te, înțelepte, care ai lepădat de șertăciunea cea lumească, bucură-te, că ce chip tainic ai văzut lumea cea cerească, bucură-te că-și mulțime de înviflorări ai potolit, bucură-te că rărirea cea bună a Duhului ți-ai hrănit, bucură-te că prin dragostea la sfântă ta văzărești, bucură-te că înșelăciunile diavolești tu le stârpești. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite! Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Prin sfintele tale arătări ai descoperit celor ce te-au văzut, Sfinte Efrem, mucenice al Domnului, slava cea ascunsă pe care ai dobândit-o de la Dumnezeu, iar prin mulțimea minunilor umpli de nădejde pe toți ce strigă Domnului cu credință, aleluia, aleluia.
ai strălucit-o inimioară pe colina neprigăniților, arătându-te plăcului Hristos, prin sfântă viețuire, iar acum, Sfinte, sfințești cu sfintele tale moaște mănăstirea ta, care se veselește, duhovnicește și îți strigă. Bucură-te, luminător, prea strălucit al Isihiei, bucură de chip al cumpătării și trezviei, bucură de că-și veselești mințile cele credincioase, bucură de că amesteci cugetele inimilor necredincioase, bucură de că vești mintele sufletului tău sunt cu sânge purtate, bucură de că-și cu pecetea mucenicească faptele și sunt crustate, bucură de că-și cazdele păgânilor le-ai îndurat cu răbdare, bucură de că ai revenit să dobândești cununile nepieritoare, bucură de far străluminat ce ne scoți la neclintit liman, bucură de cel ce îndepărtezi săgetările celui viclean, bucură de că mănăstirii tale ești bucurie roditoare, bucură de cupă veșnic primitoare a întreitului soare. Bucură de Sfinte Părinte, frânt de-a pururi fericite, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericită. Risipind tulburarea și aducând încredințare, te-a arătat cinstite egumene și ai descoperit în chip limpede că sfintele oseminte pe care le găsise erau ale tale, iar ea văzându-te s-a umplut de dumnezeiască însuflare și a cântat lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Egumenea căreia i te-a arătat întru tot fericite, ți-a auzit glasul și te-a văzut că-i vorbea, iar tu i-ai descoperit numele și chipul morții tale. Pentru aceasta îți cântă unele ca acestea. Bucură-te, mare mucenic în ceada călugărilor, bucură-te, cel proslăvit într-un soborul sfinților, bucură-te că te-ai viețuit în chip îngeresc, bucură-te că te-ai îndrănicit de rodul cel ceresc, bucură-te cununa aurită a sfintei tale mănăstiri, bucură-te, pompul urea neveșteșii plin de sfinte rodiri, bucură-te pe colina nepriconiților, ai înviețuit într-o nevoință, bucură-te că dragostea de Dumnezeu ți-a fost armă și scusință, bucură-te că ai sfârmat puterea celui pismaș și dușmănos, bucură-te că te-ai împărobit cu frumusețea Domnului Hristos, bucură-te că sufletele întinate de păcat le curățești, bucură-te că-și mulțimea credincioșilor o veselești, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a poruri fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a poruri fericite. Din uimitoare minuni și prin mulțimea arătărilor tale, descoperi tuturor în visuri, în stare de trezvie, slava pe care ai dobândit-o de la Dumnezeu, Sfinte Părinte Efrem. Pentru aceasta, privind cu bucurie către slava ta, strigăm celui care te-a veșmântat în lumină, aleluia! Răcla cu sfintele tale moaște, revarsă tămăduiri, bucurie și sănătate celor care vin să se închine în sfântă mănăstirea ta și-ți cer ție, stăruitor ajutor, Sfinte Părinte Efrem. De aceea, copleșiți fiind de darurile tale care se revarsă atât de bogat, strigăm către tine cu credință. Bucură-te, cel ce ne ești izvor de tămăduire, bucură-te că suferinților le ești neîncetată izbăvire, bucură-te că te arăți celor ce dorm, dar și celor ce vechează, bucură-te că vine gravă la cei ce după ajutorul tău însetează, bucură-te că tainic îi sfințești pe cei ce cheamă numele tău, bucură-te veselia din grăida celor ce văd slava chipului tău.
bucură-te că-și tu tămăduiești bolile ce nu au vindecare. Bucură-te că ne ridici poverile ce le purtăm printre cească insuflare. Bucură-te că prin pronia de sus multor credincioși te-ai arătat. Bucură-te că ce-i umpli de bucurie pe cei ce ți s-au rugat. Bucură-te că-ți cortului ceresc ești un locuitor. Bucură-te prea fierbinte și minunat ocrotitor. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pului fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pului fericite. Cei care au dobândit facerile tale de bine, s-au făcut soritură minunilor tale celor fără de număr și prin rasele cuvintelor. Au întraripat sufletele tuturor credincioșilor. Pentru aceasta, Sfinte Părinte Efrem, mulțimile aleargă la Sfânta ta mănăstire și răbândesc har din belșug prin Sfintele tale moaște, cântând prea Sfântului Dumnezeu, aleluia! Ca un al soare te-ai arătat, ți-ai făcut auzi glasul făcând din cer pe colina neprihăniților. Neștiu fiind de câte pământeni, ne-ai făcut cunoscut acum bisericii lui Hristos. Prin descoperirea Sfintelor tale moaște, făcându-i pe toți oamenii să-ți aducă dulce cântare. Bucură de stâlpă al bătimirilor mucenicești, bucură de vița dreptalelor dumnezeiești. Bucură de sfeșnic al luminii lui Hristos, bucură de cel nou arătat celor de jos, bucură de scara nou zidită a bisericii Mântuitorului, bucură-te că de voință virtuților ți-ai zugrăvit chipul Teoforului, bucură de piatra ce din capul unghiului a luptelor mucenicești, bucură de că tiranilor cugetului trupeznic te potrivești, bucură-te către slava muceniciei ai sui calea cea cerească. Bucură de cel ce preamărești bunătatea cea dumnezeiască. Bucură de cel ce ți-ai vădit bărbăția sufletului. Bucură-te tu, care abați turbarea vrăjmașului. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. În sânurile pământului a rămas ascuns vreme de mai multe veacuri, purtătorule de Dumnezeu, iar în anii din urmă te-a arătat prin bunăvoirea Domnului, ca o comoară sfântă, Părinte Efrem. Bogățindu-i cu harul tău pe cei care îi strigă lui Hristos, aleluia, aleluia. Te-a arătat ca un ovasul biserica lui Hristos, luminindu-o cu dumnezeieștile raze ale minunilor tale, iar pe cei care cel cu râvnă mijlocirea ta cea caldă, îi zbăvești din asuprirea întunecatelor patim. Pentru aceea și noi, Sfinte Părinte Efrem, strigăm fără de încetare. Bucură-te, cerchine, ce cu veselie ne-nducești, bucură-te că cea marele mâgnie tu le risipești. Bucură-te, tămăduire minunată a celor aflați în grele pătimiri. Bucură-te, izbăvirea celor ce sunt împăvărați de multe ispitiri. Bucură-te că ești purtător de Dumnezeu și sfințitor următor. Bucură-te, atlet preiscusit și mucenic al împăratului tuturor. Bucură-te că de voință cu lupta mucenicească ai împreunat. Bucură-te, cel care slava cea de sus ne-a arătat. Bucură-te că întunericul patimilor tu risipești. Bucură-te că în inima drepților bucurie se mislești. Bucură-te că sânge roșilor pe gâne birui nebunia. Bucură-te că fără nestrămutare ți-ai purta mucenicia. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de
de-a pururi fericite. Arul pe care îl dăruiești, prea fericit de Efrem, tuturor celor ce te cheamă în ajutor, se revarsă asupra lor în chip prea minunat. Pentru aceasta vestea minunilor tale s-a răspândit în toată Atica, iar noi alergăm către tine cu grăbire la sfintele tale moaște, închinându-ne și strigând lui Dumnezeu, Aleluia! Aleluia! Pentru totul luminat fiind de strălucirea dumnezeiască, nu te îndepărtezi nici o clipă de sfânta ta mănăstire, Sfinte Mare Mucenice Efrem, arătându-te în felurite chipuri celor cu inima curată, și de lui harul belșuga celor ce cu râvnă-ți cântăție, bucură-te slava călugăriei, bucură-te stâlpule ortodoxiei, bucură-te curcubeu al luminii nezidite, bucură-te că ești părtaș al firii dumnezeite, bucură-te alabastru, plin cu mirul lacrimii de umilință. Bucură-te, surâs de bucurie, soră din astră nevoință. Bucură-te, jertfa sfințită din război până la sânge. Bucură-te că prin tine nebunia necredinței se înfrânge. Bucură-te, viață înfrâșmântată cu monahicească haină. Bucură-te, mireasma bună a viețuirii fără de prihană, bucură-te, stea care pe colina neprihăniților răsare, bucură-te că în vestea vremurilor noastre ești precum un soare. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericită. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericită. Deslegi legăturile celor slăbănuci, îi tămăduiești pe cei îndrăciți și faci să înceteze mulțimea bolilor fără de leac. Pentru aceasta atenienii locuitori din Pireu și din împrejurim se zoresc în număr mare spre mănăstirea ta, Părinte Efrem, lăudându-ne pe tine și cântând celui care te-a încununat. Aleluia! O prea minunate, Părinte Efrem, când tânăra cea evlavioasă te-a văzut strălucind cu o slavă care nu era din lumea aceasta, și a auzit dumnezeieștile tale cuvinte, a mărturisit tuturor grija pe care tu o porți, Sfintei tale mănăstiri, pentru aceasta toate după cuvință îți cântăm, bucură-te slava călugărilor din vremea de acum, bucură-te că spre cer suita ai pe mucenicescul drum, bucură-te că ocrotitor neobosit al mănăstirii tale ești, bucură-te că-și cu sfinții îngeri dinpreună locuiești, bucură-te că ai tămăduit pe cei cuprinși de noi anul durerii, bucură-te că pe paralitic tu l-ai ridicat prin harul înfierii, bucură-te că-și cu darul tău ai risipit groaznice dureri de car, bucură-te că boala diabetului tău prin darul tău a încetat, bucură-te, potiri cerești, te băgori în revărsări de har, bucură-te, nestemată, dar firii omenești în dar, bucură-te, mare mucenice, pădoaba nevoitorilor, bucură-te, icoană preaslăvită a cetei călugărilor, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a poruri fericită. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite! Cuvioasele monahite au văzut în dumnezeiască vedenie, ori în vis prea umblându-te prin locașul tău, Sfinte Părinte Efrem, și umplându-se-le de o mare bucurie, te-au ales drept Sfântul lor ocrotitor. Pentru unele ca acestea, darul dintr-o smerenia inimii strigă către Dumnezeu, Aleluia! Aleluia! Adunând în sufletul tău mirul cel de taină, dobândind într-o adâncul smereniei, dăruiești mângâierea inimilor celor credincioși,
Iar din racla cu sfintele tale moaște răspândești minunată mireasmă tuturor celor care cu capetele plecate îți cântă cu evlavie. Bucură-te, mir al smereniei, prea bine mirositor, bucură-te că tu mei tale ești dumnezeiesc păstor. Bucură-te, rai ce răspândești ale nestricăciunii bune, mires mări. Bucură-te, chiparos înalt al sfintei nepăsări. Bucură-te că pe potrivnicul cu răstignirea ta n-ai biruit. Bucură-te că prin chinurile mucenicești Hristos te-a prea slăvit. Bucură-te că moaștere tale în tainița pământului s-au aflat. Bucură-te că ești din dumnezeiască poruncă nu te-a arătat. Bucură-te că întinăciunea sufletelor noastre tu o cureți. Bucură-te că răutatea credincioșilor de grabă pârjolești. Bucură-te că tu în toată vremea dăruiești mântuire. Bucură-te că ne ocrotești fără contenire. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericite. Noroadele creștinilor de pretutindeni l-au lăudat pe Domnul când au fost aflate sfintele tale moaște, căci El prin dumnezeiasca sa economie le-a ținut tăinuite în pământ și nestricate de curtea atâtor ani. Pe acestea, cinstindu-le, Sfinte Efrem, și noi ne închinăm înaintea Împăratului vieții zicând, Aliluia! Mijlocirea ta la tronul Mântuitorului Hristos, păzește-ți mănăstirea de toată nevoia și necazul, dăruindu-i binecuvântarea ta, Părinte Efrem, căci iată, alergând spre dobândirea darului tău și strigând cu milință către tine, bucură-te, zidul nostru nesurpat, bucură-te al credincioșilor tor nestrămutat, bucură-te, păzitorul de nădejde al mănăstirii tale, bucură-te că-și pe copii ții sub ocrotirea trisviei tale, bucură-te sprijin nebiruit al monahiilor celor cu sârguință, bucură-te tainică slava maicilor iubitoare de nevoință, bucură-te cel care cererile credincioșilor le împlinești, bucură-te că-și rugămințile copiilor tăi primești, bucură-te că le dăruiești toate bunătățile, bucură-te că alungi de la noi toate răutățile, bucură-te că pentru toată lumea de rogi neîncetat, bucură-te că prin tine mângâiere mare am aflat. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericită. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a pururi fericită. Din destul reverși daun și belșug de veselie și de fericire dumnezeiască, Părinte Efrem, iar acla cu sfintele tale moaște veselește sufletele noastre și ne sfințește chiar și trupurile nouă celor sărmani. Ce îndrăznim să grăim prea sfintei trăim, Aliluia! Aliluia! Lăudându-ți luptele în cântările noastre, Părinte mucenice Efrem, slăvim darul de care te-ai rălicit și apropiindu-ne de sfintele tale moaște, îți cerem să ne ocrotești până la sfârșitul vieții noastre pământești, iar pentru tainică ocrotire ce ne-o arăți în toată vremea, ți-aducem această cântare. Bucură-te cel ce ești asemenea cu toți sfinții, bucură-te cel ce te numeri împreună cu mucenicii, bucură-te că ți-ai dobândit cununile cele netrecătoare, bucură-te că ai cuprins lumina întâitului soare, bucură-te apărător neprețuit al celor ce trăiesc în mănăstire, bucură-te temelia nu arăta la bisericii, vrednicule de cinstire. Bucură-te că mulțim de credincioși ai umplut de veselie,
bucură-te că tu înalți sufletele, întărindu-le în curăție. Bucură-te că tu mă slobozești de crinșile pierzătoare. Bucură-te că mă scoți din patimile cele strigătoare. Bucură-te că la tronul lui Hristos ești milocire. Bucură-te cel ce mă izbăvești din mâhnire. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a poruri fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a poruri fericite. O, de trei ori prea fericite Părinte, Sfinte Mucenice Efrem, împreună locuitorule cu Sfinții, roagă-L pe Hristos dinpreună cu ei, să ne izbăvească de toate nevoile, făcându-ne părtași vieții celei veșnice, pe noi cei ce-i strigăm lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. O de trei ori prea fericite Părinte, Sfinte Mucenice Efrem, împreună locuitorule cu Sfinții, roagă-L pe Hristos împreună cu ei să ne izbăvească din toate nevoile, făcându-ne părtași vieții celei veșnice, pe noi cei ce strigăm lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. O, de trei ori prea fericite Părinte, Sfinte Mucenice Efrem, împreună locuitorule cu Sfinții, roagă-L pe Hristos împreună cu ei să ne izbăvească din toate nevoile, făcându-ne părtași vieții celei veșnice, pe noi cei ce strigăm lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. Mai văzut ai fost trimis din cer și ne-a arătat nou harul prea Sfântului Duh, cu care îi mânghii pe toți credincioși și Sfinte Mucenice Efrem. Pentru aceasta, prea fericite, numim și strigăm ție, bucură-te că cea din ioară lupta cea bună ai purtat, bucură-te că cea acum tu strălucești prea luminat, bucură-te că la cine dăruiești nouă veselie, bucură-te că-și pricinuiești din ceruri bucurie, bucură-te stea cu totul noua Bisericii lui Hristos Dumnezeu, bucură-te sabie cu două tăișuri împotriva nebuniei celui rău, bucură-te că-și tuturor te-ai făcut pildă de sfântă nevoință, bucură-te că cine ale tale luptai dobândit cu nun de biruință, bucură-te întărirea cea nouă a credinței, bucură-te rana și surparea necredinței, bucură-te că ești putere dăruită celor credincioși, bucură-te că preschimbi inimile celor necredincioși, bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a poruri fericite. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a poruri fericite. Strălucit unei tuturor, ca un ostea când s-au descoperit Sfintele tale moaște, Părinte, iar cu strălucirea minunilor tale luminezi întreaga lume prin mila și smerenia ta. Linește cererile celor care se apropie cu credință și-ți strigă ție. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de-a purului fericite. Părinte Efrem, căzând înaintea ta cu milință, ridicăm acum glasul nostru spre tine. Cum se cuvine oare să te numim? Minunat următor al Domnului Hristos,
mare nevoitor și pusnic, cuvios părinte, mare mucenic, preot al Dumnezeului celui prea înalt, izvorător de mir, făcător de minuni, gramnic ajutător, mare tămăduitor de multe feluri de boli, slobozitor din multele cazuri și primești, mângâietor în deznădejde sau ajutător întru toate nevoile. Cu adevărat, toate aceste numiri le porți dintr-un darul Duhului Sfânt. Și de aceea te rugăm să nu ne treci cu vederea, ci de grabă venind într-o întâmpinarea noastră, mijlocește-ne mare milă de la Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Fie ca prin puterea minunată a rugăciunilor tale și a pildei tale să dobândim întărire în a purcene și noi pe calea cea strâmtă ce duce spre împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Strălucit ai ca soarele pe colina neprihănicilor și ai urcat la Domnul pe calea martiriului, dându-și sufletul sub loviturile necredincioșilor. Sfinte Părinte Efrem, mare mucenice al lui Hristos, pentru aceasta ai făcut ca dumnezeiescul har să se reverse neînceta spre cei ce cu evlavie îți strigă ție. Slavă celui ce ți-a dat ție putere, slavă celui ce ți-a dăruit harul tămăduirilor, slavă celui ce lucrează prin tine tuturor tămăduirilor.